Vineri 14 iunie 2019 mă aflu în capitală, în cartierul Ghencea, aici la sediul clubului Columbofil Ghencea, afiliat la FCPR, unde particip la îmbarcarea porumbeilor pentru o etapă de concurs, Palanca 3, dacă nu greșesc. Acum am plăcerea deosebită să stau de vorbă cu unul dintre zburătorii de top ai clubului și ai Bucureștiului. Este vorba despre domnul Nițu Ilie, dacă nu greșesc. Vă salut, domnul Nițu, ce faceți? Modest ca de fiecare dată, nu? Mulțumesc. Ce faceți? Ați venit la îmbarcarea porumbeilor, nu? Cum e? Cât ați adus? Cu cât o să jucați mâine? Am adus 35 de bucăți. Da. 20 de masculi și 15 femei. Zburați văduvie natural? Zbor numai natural. Numai natural. Da, e greu. Văduvia trebuie în tandem sau să ai pe cineva. Și n-aveți pe nimeni care să vă ajute, nu? Nici din familie, nimeni? Soția, vreun copil? Nu. Am încercat la văduvie, fiind singur, am dat greș și am renunțat. Da. Nu mai simplu, mai și la natural e dificil, că trebuie să aveți grijă de pozițiile de cuib, este? Da, să urmăriți masculii, da, să nu le alerge la cuib, femelele când două. Dar motivându-i la natural, dau rezultate mult mai bune. Înseamnă că sunteți un adevărat maestru în motivarea porumbeilor la natural, e? Da, cât așa. Am învățat din cursul atâția ani de porumbofilie, am învățat să-i motivez. Colegii noastre de club aici v-au prezentat ca un crescător foarte serios, cu rezultate foarte bune. Un om foarte modest. Bune? Nu, foarte bune. Știu că ați avut rezultate bune. Dacă sunteți amabil să ne dați câteva detalii despre la ce categorii au fost obținute. Acum 2 ani de zile am avut la viteză de mifon. Anul trecut la maraton. Și viteză. Deci practic zbura și viteza și maratonul cu aceeași plăcere, nu? Și cu aceeași dorință de a câștiga. E mult mai greu. Ce vi se pare mai greu să zburați? Aș juca la văduvie, aș avea rezultate mult mai bune la viteză de mifon. Neputând, neavând voliere separate, spațiu suficient, i-am lăsat pe toți să-i zbor la natural și sunt rezultate, dar nu pe măsura, la nivelul la care vroiam. V-ați dori, da. Și cum îi zburați acum, de exemplu, în perioada asta? Pe ouă false? Cum îi țineți? Dar și pe ouă false și pui. Îi lăsați să scoată, de exemplu, acum câte un pui în perioada asta? Mai ales acum. La început nu-i las să scoată, îi las pe ouă false, după aceea, ca să-i motivez mai bine spre sfârșit când să plictisesc de zboruri, le las câte un pui. Și cât îi lăsați să crească? Până la ce vârstă crește puiul? Până să îmbracă, da? Puiul, îl las... Deci 2 săptămâni, așa, nu? 2 săptămâni, da. Cam așa. Și după aia îl luați și îl puneți la alții, nu? Da, pentru că cresc, iau de la matcă un nou și îl... Am înțeles. Deci la perechile care se potrivesc, exact. Luați de la matcă. La o zi, două, trei, nu da. Se potrivesc, că îi las așa ca să am să pun puiul... Ca să aveți, să-l crească ulterior acolo, ulterior, da. Ulterior, da. Și rezultatele sunt mult mai bune. Atunci golesc și cuibul și spațiul îmi permite, că altfel ar trebui două... Da, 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 exact, exact. Și îi iau femela o perioadă, îi o dau lunea și până vinerea, bine, fiecare cum... Da, fiecare pereche are ritmul ei, să zic așa. 2 zile înainte de a-l îmbarca, întotdeauna îi iau femela. Ah. O separ. Da. Îl separ pe mascul să nu se... Și s-a obișnuit cu tipul ăsta de motivație, da, masculii? Da, da, da. Și atunci, în ziua îmbarcării, îi las împreună un pic și îi îmbarc și... Da. Așa îi motivez eu. Nu știu, în perioada asta, cu care dintre sexe obțineți rezultate mai bune? Cu masculii sau femele? Care se motivează mai bine după sistemul ăsta? Femele. Femelele, nu? Întotdeauna, nu? La mine. Sunt mai constante? Cu ele faceți echipa? Acum am pus și masculii pentru că am înțeles că o să fie un timp bun. Când timpul este mai numărat... Capricios, mai și la mai rece, masculii ies mai repede din formă, nu? Da. Femelele vin mai bine pe timpul, cum să zic, pe catastrofe. Da, pe timp rece, urât, nu? Oscilant așa ca și temperaturi, da.
întâlnesc poate ploi pădun, poate nori, poate da. Ceață, poate și femeile întotdeauna și sunt motivate mult mai ușor decât masculii. Masculii nu sunt decât motivați decât în perioada când au temperatură constantă și au ouă, nu? Și când are ouă și când, mai ales când are pui. Pui, nu? Pui până la ce vârstă? 10 zile, cam la 5 zile, 12 zile. Între 5 și 12 zile, atunci trage cel mai bine, nu? Atunci vine cel mai bine, părerea mea. Da. Nu atunci când ciocnesc pui sau da. După 2-3 zile după ce au luat, nu dau rezultate. Da. Ca și origine, domnul Nițu, de unde aveți porumbei? Cum viați? Ne puteți da câteva detalii? Am luat la anumiți prieteni. În decursul anilor bănuiesc așa, nu? Da, de la Ioniță Marian de la Dârza, de la Popa Eugen. Acum am înțeles că nu mai zboară. Nu mai da, îi știu și pe unul și pe altul. Au avut niște probleme, mă rog, probleme mele. Da. De la Ungureanu Sebastian de Copman, un mascul și o femeie foarte bun. De la domnul Stănescu am niște achiziții de Gabi Van der Abel, foarte bun. Și ați lucrat între ei, nu? Cu Gabi au dat rezultate foarte bune. Și Van Dicu. Uh-huh. Van Dic, Copman sau Gabi Van Dic au dat rezultate foarte bune la viteză de mi-fond, nu la fond. Și de la Popa Eugen am de fond. Da, știu că Eugen era mai mult cu fondul, maratonul, nu? Parcă. Da, da. De Sichelbau, porumbei de Sichelbau, Van Castel. Aspectul fizic la mâna al porumbeilor e important pentru dumneavoastră? Foarte important. Foarte dacă bun. Sunt mici, de exemplu, porumbei, nu sunt crescuți așa cum v-ați dori? Sunt foarte bun la distanțe mari. Medica și talie, nu? Ca talie. Porumbei cu sternul, cum sunt tocmai mai jos, așa, mai masiv, spre mare, așa, nu chiar mare, sunt foarte buni la viteză de mic. Sunt mai puternici, sunt... Puternici, foarte puternici la... Da, da. Creșteți multe păsări? Da, am în jur de 170 de câți. Cu totul? Înseamnă matcă, zbor, pui? 175. Nu aveți așa mulți. Mă gândeam că aveți 170 numai la zbor. Nu. Sunt totuși pentru mine și pentru spațiul care l-am, da. Totuși mulți. Porumbei sunt într-adevăr. Nu dau rezultate bune. Când sunt mai rarifiați, cu atât spațiul e mai mare, cu atât rezultatele apar mai repede. Așa este, nu? Da. Cât timp vă permite să stați în timpul sezonului de concursuri printre ei și să-i pregătiți? Nu prea am permite. Nu? Că așa în timp, o oră, două, trei, cât? Stau foarte târziu seara, lumina aprinsă. La ei, nu? Și dimineața mă scol ca să-i antrenez. În jurul crescătoriei, nu? În jurul crescătoriei și... Zbor la liber? La antrenamentele din jurul crescătoriei sau la steag? 20-40 de minute, depinde de... Așa, zbor la liber și... După aia mai pun și steagul, mai pun și steagul. Da. Când simt, când, după ce vin de la concurs, nu pun steagul. Dar e o greșeală cu steagul, pentru că am pățit-o o dată de mai multe ori și devin, când vin de la concursuri, devin sperioși. Stresați, nu? Da, stresul. Caută steagul, să uită, să, nu știu dacă îl găsesc sau nu, dacă pot intra, da. Dacă tu văd puțin. Dacă flutură ceva, dacă prin jur... Da, se sperie mult mai ușor. Da, nu intră repede. Și mă ajung la concluzia că mai bine e să-i duc. Și duci, reușiți să-i duceți în timpul săptămânii? Da, mă scol de la papă și... Cam pe unde? Ce distanță? Și întotdeauna pe direcția de zbor? Întotdeauna au dat rezultate pe direcția de zbor, da. Și cam la, nici să-i, cam la distanță de 50-60 de kilometri. Da. Să tragă ei până acasă. Pentru mine, Fulga. La Fulga îi duceți, nu? Da, știți. Ah, știu, da. Da, e o localitate pe care crescători din București o mai folosesc ca și... Am încercat și pe alte rute și nu, învață ruta aia, nu știu, cred așa, pentru că și... Și... Ca și intrare, cum sunteți poziționat cu crescătoria în capitală?
E o locație bună? Intrări în București sau în punctul în care sunteți dumneavoastră, la Roșu? Relativ, nu? Da, relativ, da. Nu e o intrare spectaculoasă. Bună, rea, n-am ce face, trebuie să zbor la ea, nu? Periferie spre nord. Da, da. Nordul București, intrările bune, știți. Da. Când el vine, trage până acolo, dacă s-a lăsat unul, poc, reduce viteza. Și da, mai da, așa e. Viteza se calculează lansare crescătorie. Așa. Și reduce atunci. Simte că se apropie casa, da, e ceva. Vă dau un exemplu. La uman, eu am avut, au venit doi ai mei și 5 străini. S-au lăsat pe casă, 5 porumbea. Deci au venit un stol mult mai mare. Care au... Deci, practic, ai dumneavoastră au tras? Da, da, da. Ceilalți au venit după și ei? Au venit, da. Și le-am pus apă, chiar am prins unul cu mâna. Mă cred. Era foarte obosit, da. Foarte obosit. Le-am pus apă și au plecat. Le-am pus un vas de apă pe volieră și au... Toamna ați vrea spui? Da, îmi place să... Toate etapele? Da, da, îmi place să zbor și... Sunt importante zborurile de toamna cu pui pentru dumneavoastră? Da, sunt importante pentru porumbei de fond maraton. Maraton, nu? Da, pentru că atunci îi văd cum vin la ultimele etape. Dacă vin obosiți, nu, atunci selectez viteza. Da, da, da. Și ultimele etape până la ce distanță sunt la pui? Până la uman, nu? 500 și ceva, cât aveți? 580. Și mergeți cu tot lotul de pui până la 580? 592. Aproape 600, e mult. Nu merg cu... V-am spus... Aveți perechi speciale, cum să zic, specializate pe viteză de mifond, da, și da, specializate, da, pe fond maraton, nu? Am încercat și cu cei de... Nu dau rezultate. Nici prin împerechiere nu mi-au dat rezultate. Să încercați în crucișer, nu? Crucișer între viteză... De mifond, așa, și fond maraton. Fond maraton nu au dat rezultate foarte bine. Bine, mai vin cât o etapă... Mai aruncă, dar episodic, așa nu mai. Episodic, exact. Și da. Motivați și nemotivați. Da. Vin, dar nu dau rezultate. Nu, da. Și când vin foarte epuizați. Da. Extenuați și n-are rost să-i, da, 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 forțați excesiv. Da, nu. Am încercat. Sunt cum vă fi de, cred că de 40 de ani. De 40 de ani și acum câți aveți? Da. 53. Mulți înainte. A, de la 13 ani creșteți, a? Nu, la 10 ani. De la 10 ani? Dar era cineva în familie care avea porumbei la dumneavoastră? Și? Bunicul meu. A, deci acolo ați, de acolo v-ați... Da, și avem un coleg în clasă. M-am dus la el și am rămas surprins atunci. Pentru că eu aveam buța. Și... V-ați îndrăgostit de voiajor după aia, nu? Da, da. Și, am început să cumpăr de la el. Și în permanență 40 de ani de atunci, de la vârsta aia, creșteți în continuu? Sau v-ați mai lăsat o perioadă? Am avut perioade când am făcut casa, când am fost plecat din țară și am vândut porumbei când a venit. Ați reapucat de ei? Reapucat de ei. Sufeream într-un fel și soția mea m-a încurajat și a zis, te sprijin, te ajut. E bine că vă înțelege, să știți. Chiar dacă nu vă ajută, dar e mare lucru să vă înțeleagă. Asta nu e o problemă. Porumbei, stai acasă cu mine, nu e problemă, nu? La sfârșitul sezonului de zboruri, ce v-ați dorit, domnul Nițu, să obțineți? Ce rezultate și la ce categorie? Eu aș vrea și la mine rezultate, dar... La ce categorie? Fond maraton? Fond maraton. Fond maraton, nu? Alea vă încălzește cel mai mult, să zic așa, este? Dar nu sunt și pierderile mai mari la fond maraton decât la viteză de mifond? Sau nu? Un singur porumbel am pierdut. Din câți? Din câți? Din ce lot? Am băgat 7 și am pierdut 1. La câte etape? Au zburat 4 etape. Ah, bun. 4 maratoane. Bun. Și unul singur l-am... Da? Și din cauza mea, nu. A, am înțeles. Acolo lovit și am zis, am zis că s-a recuperat, l-am dus la antrenament, a venit, am simțit că nu e în apele lui, nu turuie, nu căuta o dignitoare, când le-am dat drumul afară să îi antreneze jurul casei, să lăsa pe alte case,
și din cauza că s-a lăsat, mi-a învățat și niște cui acolo, niște da. Ori acolo. V-ați ambiționat și l-ați angajat. Și am zis, ori ești, da. Trebuie, ori... Da, și s-a pierdut, probabil că era o pasăre bună. Dar și acum ați văzut că sunt braconieri, îl caută pe... Da, îl caută pe net imediat și l-a găsit, a văzut rezultatele și l-a arestat. Am avut un porumbel care mi-a venit cu clips la picior, prins tot așa și cu numărul de telefon respectivului. Da, da, Buzău, nu? Da, și telefon maraton. Și i-am spus din ce este, cât l-a zburat, l-a căutat pe net, a zis că o să-mi restituie și nu mai mi-a răspuns. Da. Se mai întâmplă și de asta. Domnul Siu, vă mulțumesc foarte mult pentru amabilitate. Mă bucur sincer că am avut ocazia să stau de vorbă cu dumneavoastră, să ne dezvăluiți câteva dintre micile noastre secrete columbofile, care vă aduc an de an rezultate bune. Vă felicit pentru munca depusă până acum, în cei 40 de ani. Să vă țină Dumnezeu în putere să mai creșteți 40, dacă se poate. Și vă doresc în continuare mult succes. Mulțumesc la fel. Cu stimă, toate cele bune.